Salutare lume! Bine ați venit pe canalul meu de YouTube Pescuit și Natură cu Dumitru Borz. Cei care sunteți pentru prima dată pe acest canal, aveți acolo un buton de abonare. Puteți să vă abonați, să vedeți partide din trecut, partide frumoase, reușite, mai puțin reușite, dar aveți ce să vizionați. Așadar, după 3 săptămâni, iată-mă pe frumoasa acumulare sub placul de Barcău. Am stat departe 3 săptămâni de pescuit, pentru că au fost acele temperaturi ridicate, caniculă, știți și voi destul de bine. Și astăzi am decis să las la o parte picherele, fiderele, boloniezele și așa mai departe. Am aici 2 lansete de 3 libre. Asta ar însemna undeva la o putere de 70-100 de aruncare, sau toată lumea se exprimă cum vrea și cum știe. Și pescuiesc foarte, foarte simplu. Cum știți, pentru mine pescuitul înseamnă pasiune, relaxare și, bineînțeles, adrenalină, dacă este să fie pește. Am preferat să folosesc astăzi, după cum vedeți, clasicele bambine. Nu sunt cele clasice, erau acele rotunde cu virgulă care am copilărit noi. Astea sunt ceva mai moderne, dar sunt plăcute pentru că în momentul când am înțepat, rămâne jos, nu mă încurcă la recuperare. O să vă prezint imediat și coșulețele, momitoarele. Sunt momitoare clasice și ce pun pe momitor. O să încep cu râmă groasă, o să vă explic imediat, iarăși dacă o să am prezentări anapoda, o să trecem pe pop-up-uri, waftersuri și așa mai departe. Cam asta a fost o mică introducere, așa, să vă spun despre ce și cum se va desfășura partida de astăzi. Timpul este cam mohorât. Când am ajuns de dimineață, a tras o ploaie zdravănă, deși nu era prognozată. Dar am aici în spatele meu, dacă bine vedeți, o căbănuță. Am unde să mă retrag dacă plouă. Pot să stau și în mașină, dar de acolo pot să văd când am prezentări și să vin la bețe. Bun. Dacă o să am ceva prezentări, o să vă prezint câțiva pești. Bun. Trecem la treabă. Haideți să vă prezint, cum am spus, și momitoarele și ce pun pe momitor și pe cârlig. Și rămâneți aproape. Sper să prind ceva pește. Vizionare plăcută. După cum v-am spus adineauri, momitoare clasice, obișnuite. L-am lăsat aici pe acesta gol, ca să-l vedeți cum arată. Pe celălalt l-am pregătit, deja l-am echipat cu mămăligă. Se și vede aici, am pus o râmă groasă. Voi pune și pe celălalt. O să încep cu râmă și dacă voi fi deranjat de mărunțiși sau voi avea prezentări, știu eu, de pește mic, voi trece la pop-up-uri, waftersuri și porumb de silicon. Așadar, haideți să trecem la treabă, să vedem dacă reușim să prindem ceva pește. Chiar și pescuind atât de simplu cum v-am spus. Poate o să avem puțin zgomot pe fundal, se lucrează la autostrada A3. Pe aici va trece pe acest viaduct peste baraj. Dar asta nu este o problemă, important este să ne auzim.
Am ceva mici prezentări, dar cred că, așa cum am spus, apare pe patul de nadă prima dată mărunțișul și pe urmă s-ar putea să apară și carasul. Nu prea prost, nu prea pot să mă pronunț cu bețele astea, nu de mult le-am achiziționat, nu sunt obișnuit cu ele, adică nu prea simt peștele, sunt bețe mai tari, da, primul caras, deci vedeți ce carași vin la râmă. O să mai continui puțin și o să trec pe... O să selectăm cu... O să încep cu porumb de silicon și voi continua cu pop-up-uri și waftersuri. Deci, relaxare, activitate și adrenalină. Ia uitați acolo. Păcat că începe să plouă, dar asta este. Da, a lăsat bambina jos. Mai recuperăm puțin. Dacă mai mișcă o dată, înțepăm și să vedem. Va trebui să mă retrag până când se termină iarăși repriza a doua de ploaie, dar asta este, sunt pelerine, sunt, doar că nu le folosim. E frumos și când plouă. Da, avem un caras mai răsărit. Un caras mai răsărit. Haideți să vi-l mai arăt și pe ăsta la cameră. Cum am spus, o să vă mai prezint, stai cu minte, o să vă mai prezint așa 1-2, prins tot pe râmă și acesta. Dar voi trece la selecție. O să pun pop-up. Prima dată porumb de silicon și pe urmă, haideți că trebuie să iau măsuri. Plouă telefonul, plouă tot. Ne vedem mai încolo. Da, am trecut la pop-up, la un porumb de silicon. Să vedem dacă nu reușim să prindem ceva mai frumos, să selectăm. Momitoarele astea sunt puțin nu sunt mari, ci sunt cam largi, așa, cam groase și necesită o încărcătură mai mare de mămăligă. Dar cu timpul poate o să le schimb și pentru că se lansează cu mai mare precizie atunci când este mai puțină încărcătură pe monitor. Știți ce se întâmplă? Va trebui să ajustez distanța între porumb de silicon sau pop-up și cârlig, pentru că fiind de talie mică, cam încearcă să prindă doar pop-up-ul sau porumbul de silicon și nu ia și cârligul, dar o să le găsesc eu leacul, cum se spune, și o să sper să prind. Ia uitați aici pe râmă. Haideți să mai vedem și cât eu, uitați, vedeți, acțiune.
Dar, cum am spus, nu este... Nu mă... Ba da, acum da. Nu mă face să mă decid să și înțep. Haideți să revin puțin cu zoom-ul, că s-ar putea până atunci să-l și pierd. Încă nu prea sunt obișnuit cu lansetele astea, pentru că nu de mult le-am achiziționat și nu știu dacă am spus, și momitoarele sunt puțin cam mari și necesită o încărcătură mai mare de nadă, de mămăligă. Dar când este ceva mai serios, deci se simte totuși. Da, pe cum să nu simți așa caras, priviți. Priviți ce frumos caras, pe râmă groasă de rouă. Am spus că voi încerca să selectez cu pop-up-uri, dar până la urmă văd că intră și pe râmă la fel de frumos. Voi continua, așa cum am spus, pe o lansetă cu pop-up și pe unul cu râmă groasă. Momentan râma de rouă bate pop-up-urile. Lasă jos puțin, ridică puțin. Uitați. Da, și cum mai ridică o dată sau cum îl curentez. Deja lasă, văd că a lăsat jos, ați văzut. Mai recuperăm o dată și la următoarea greșeală tinde să vină spre mal. Acum chiar că va veni spre mal. Da, mai stau puțin și cu pop-up, dar tot ce am prins pe râmă. Râmă de rouă. Aha. Acum am spus și acum am o prezentare și acolo, dar mai slăbuță. Foarte mică apa și e pericol. Da. Da. N-a făcut el pe grozavul la tras, dar este ceea ce trebuie. Este ceea ce trebuie. Nu se lasă carașii, nu se lasă, tot râma o preferă. O puteți vedea acolo, și râma, și peștele. Deci, asta este. Mă simt bine, asta este important. Cum să nu te simți când prinzi. Dacă ați urmărit filmarea până în acest moment, până în acest minut, înseamnă că puteți să-mi răspundeți la ceea ce o să vă întreb acum. Ce credeți voi? Care parte din râmă este cea mai preferată de pește? Asta, care este activă și asta la altă, dar asta este mai crudă și mai subțire. Aici este mai tare. Deci, scrieți un comentariu
pentru că vreau să văd câți ați vizionat filmarea până la acest moment. Iarăși eu o să vă spun cum funcționează mai târziu. Deci care parte este mai preferată de ei. Haideți să vedem. Referitor la întrebarea pe care v-am pus-o adineauri, vă dau un indiciu. Acolo am pus partea groasă a râmei și aici o să pun partea subțire. Iar voi trebuie să fiți atenți pe care lansetă prind și aveți răspunsul. Deci aici voi pescui numai cu partea subțire, iarăși în partea cealaltă cu partea mai groasă. Urmăriți și puteți să-mi dați un răspuns, dacă doriți, bineînțeles. Dar ca să știți și voi pe viitor, sunt mari pescari care pescuiesc foarte, foarte mult cu râmă groasă de rouă și ei cam știu care e treaba, așa că aștept în comentarii să văd ce scrieți. Deci am spus să fiți atent la lanseta cu care prind, ca să puteți să răspundeți care parte din râmă o preferă cel mai mult. Ați reținut pe lanseta asta ce partea râmei am pus? Partea groasă. Partea groasă. Haideți că vă și confirm, să nu ziceți că... Deci uitați, este partea groasă din râmă. Deci până acum preferă partea groasă. Să vedem. Oricum vă spun eu. Trăsăturile s-au cam rărit. Cred că urmează o schimbare de direcție de vânt, deși n-a fost vânt până acum, dar urmează, conform prognozei. Fiindcă s-au rărit trăsăturile, prezentările, vă dau eu răspuns la partea cu râma care este mai preferată. Ambele sunt preferate, dar partea cea mai groasă a prins caras mai frumos, cea mai crudă și mai lungă, capătul la subțire, a prins caras mai mic. Am mutat trepiedul în partea cealaltă, încă tot nu pot să-l fixez pe, dar dacă îl pun exact pe apă, ca să vedeți drill-ul, peștele, dar aici e important la mal când îl aduc, pentru că nu pot să-l pun acolo de malul ăla abrupt. Sus dacă îl pun, nu știu, o să încerc să văd. Am vrut vânt ca să miște puțin peștele. Aceleași rezultate, pauză. Am mai prins unul de când am mai discutat și am schimbat iarăși pe lanseta din stânga. Aici nu știu dacă am prins vreo 2 pești. Pe râmă am pus înapoi porumb de silicon. O să mai încerc cu pop-up-uri să vedem. Acum fiind vânt, cum am spus, altfel mișcă cârligul cu pop-up-ul pe substrat decât
cârligul cu râmă care este chiar pe substrat, Așteptăm să vedem. Am prins, sunt mulțumit, a fost frumos. Relaxare, adrenalină, cum am spus. Sper să mai prind ceva, o să mai stau, cred că acum apare iarăși norii. Nu se mai știe nimic aici, ce-o fi, cum o fi. Tot pe râmă am prezentare, dar slăbuțe prezentări. Slăbuțe prezentări. Da, nici nu. Și dacă este ceva mărunțel, chiar vreau să spun că, sau am spus de fapt, erau bune niște râme roșii, dar văd că deja au început și la râmele astea să facă figuri mărunții, așa că mai trimit încă o dată și pe urmă, deci trimit încă o dată tot cu râmă și pe urmă o să punem pop-up și aici și vom sta și vom aștepta. Vom aștepta. Stau cu pop-up-urile aici, pe ambele bețe, de mai bine de 40 de minute. Am prins un singur caras, tot mărime medie, nu ceva deosebit față de ce am prins la râmă. Nu știu, să trec pe râmă, să mai stau, să nu mai stau, mă mai gândesc. Pe râmă totuși am mai avut activitate, dar am pus tot felul de pop-up-uri, căpșună cu usturoi, miere, ambutiric, tot ce am avut, porumb de silicon. Nu vrea. Mai așteptăm puțin, o să mai stau o oră. Nu cred că am să mai revin pe râmă pentru că am prins, sunt mulțumit cu ce am prins. Este ora 12, așa că mai stau o oră și este suficient pentru astăzi. Să vedem, poate. Da, cum am spus, mai intră și pe pop-up. Chiar acum am vrut să pun râmă, dar a venit și pe pop-up. În sfârșit, o să mai încerc în sfârșit un caras cum se cuvine, dar s-a și comportat așa cum trebuie. Pop-up, dar încă pop-up-ul n-a bătut râma. Să vedem până la final. Dar, în orice caz, a fost prezentare. N-am apucat să vă pornesc camera, dar a fost super. Care e hotărât. Încă îți place. Adrenalina e adrenalină, deci care pune botul sănătos, ăla sănătos și este. Nu mai vin să vi-l aduc la cameră. Sper că se vede. Da.
Dar ce să zic eu? Peștele de onoare să fie? Nu cred. O să mai... Dar îl consider pește de onoare pentru că nu se știe cât voi mai pescui, așa că îl notăm pește de onoare. Da, haideți să vedem ce am reușit astăzi. Carași frumoși. Frumoși, care sunt mai frumoși. Se ascund. Destui pentru o partidă scurtă. Deci se prinde pește și mai simplu. Nu trebuie multe complicații, multe artificii. Deci partidă super. Final de partidă, v-am prezentat ce am prins. Pentru mine este o partidă reușită, ca de fiecare dată când prind pește. O partidă scurtă, 5 ore și jumătate. Am prins caras destul. Se prinde caras și mai simplu, clasic. Nu neapărat trebuie multe complicații. Așadar, dacă v-a plăcut ce ați văzut, nu rămâne decât să vă abonați, dați un like, scrieți un comentariu. Până data viitoare, vă doresc multă sănătate, iarăși pentru pescari, pe lângă multă sănătate, fire întinse. Ne vedem în curând. Numai bine!